Parte din viața sportivă a orașului Arad. Sunt onorat că antrenez echipa UTA Arad. Încă nu sunt mândru de rezultatele mele. Se poate mai mult, adică orașul ăsta merită mai mult. Suporterii noștri extraordinari merită mai mult. Îmi doresc din suflet să reușesc. E un moment mai special. Am și emoții pentru că acum un an era să nu mai fiu. Am făcut infarct. Și numai, Doamne, mi-a mai dat o șansă, poate. Când mi-au fi spus, nu te grăbi stâmburile să vii la mine, mai stai acolo, că ai dat speranță în oameni și acum te duci. Mai stai acolo, suferă, muncește și îndeplinește obiectivele care se le-ai propus anul acesta. Eu cred că merităm și orașul merită, suporterii, mă repet încă o dată, merită ca să intrăm în play-off și să luăm un trofeu. Nu cred că salvare de la retrogradare și un loc 7, adevărat, am fost cei mai mulți, cei mai slabi. Mă onorează. De-aia vă mulțumesc și sunt surprins Comisia pentru această investiție. Mulțumesc încă o dată. Vedeți, dacă e campion, merge și microfonul mult mai bine. Îmi permit să dau ceva din casă. Foarte greu l-am convins să fie în seara asta aici, fiind un om deosebit de modest. A spus și domnia sa că, ceea ce îmi spunea și mie, că locul 7 ce ăsta, nu e onorant, nu vin. Și am spus că domnia sa nu știe cât de reconfortant a fost pentru noi să nu trăim emoția retrogradării comparativ cu anul trecut și cu alți ani. Nici nu știe când se vorbea în Arad despre UTA ca despre ABA. Odată în A, de 2 ori în B, apoi când și când în A, la un moment dat în D, în C, terminau literele alfabetului. Așa că este mai mult decât onorant, crede-mă. Și sunt convins că veți merge doar în sus. Și vă mulțumim din suflet.